salut călduros și frățesc din partea bisericilor pe care le-am vizitat în ultima perioadă. Sabatul trecut, vă spuneam de dimineață, am fost în zona Onești, deci în conferința Moldova, și am vizitat acolo 3 biserici. Este un district care se cheamă Onești 2, dar niciuna dintre biserici nu este în Onești, asta este o ciudățenie. Am fost de dimineață la Târgu Ogna, apoi am fost la Slobozia, este o localitate lângă Onești care așa se cheamă Slobozia. Și după amiază am fost la Biserica Temelia. Și au fost acolo toate bisericile din district, nu vi le mai amintesc, erau frații de la Dumbrava acolo, Rădoaia, Gura Văii și mai era încă o biserică pe care chiar nu mai țin minte. Da, nu doar de la ei, vom mai aduc și în altă parte. Am fost în conferința Banat la finalul lunii ianuarie, chiar început să luna februarie, și am vizitat acolo 3 biserici. Aș vrea să vă spun că dumneavoastră sunteți printre bisericile privilegiate astăzi, nu știu cum mi-a scăpat mie treaba asta, pentru că de regulă nu stau tot sabatul într-o singură biserică. Dar la dumneavoastră așa e și mi-am dat seama târziu că după amiază aș putea să fiu în altă parte și așa a rămas. Dar atunci am fost în Banat la Șepreuș. De fiecare dată stau să mă gândesc înainte la numele bisericii, pentru că le încurc. Avem Sărmașul, care este lângă Târgu Mureș, și avem Șepreuș, care este lângă Arad, în conferința Banat. Deci am fost la Șepreuș, am fost la Sintea Mare și la Șiman în sabatul acela. De asemenea, am fost în conferința Oltenia, la Craiova. Am vizitat biserica din Craiova, cred că sabatul acesta a fost în martie. Apoi am fost în Sighet, am vizitat biserica de acolo, biserica Poiile de sub munte, și la Poiile de sub munte a venit întregul district. Ruscova, Krasna și Repede. Sunt cele 4 biserici din district care au fost acolo. În conferința Muntenia, vă aduc salutul fraților de la Tulcea și de la Ciucurova. Pe ei am vizitat în luna martie. Am mai rămas o conferință, da, conferința Transilvania de Sud. În Transilvania de Sud am fost la Brașov și am vizitat și biserica Dumbrăvița, dar cred că sunt vreo 2 sau 3 sabate de când am vizitat câteva biserici de frați Gabriel. Am început seara la Miercurea Mirajului, este o biserică de limbă maghiară. Am fost onorat să predic în Biserica lor și vă spun de ce. Este ultima biserică în care a predicat fratele Virte Moldovan. Avea o evangelizare acolo, a ținut acolo ultima predică, a plecat și a făcut un accident de mașină, dacă vă amintiți, discuțiile că ar fi fost implicată securitatea în accidentul acesta. El îi deranja foarte tare pe comuniști prin lucrarea pe care o făcea în zona Clujului. Așa că am fost onorat să predic de la același amfon de la care a predicat el. Iar începând de dimineață am vizitat bisericile de Gabor, Bolintineni, Crăciunești și Speranța, în Târgu Mureș. Acolo avem o experiență foarte interesantă în pandemie. În Târgu Mureș sunt mai multe biserici, dintre care Târgu Mureș C, așa le-au numit ei, A, B, C, D. Târgu Mureș C, o biserică cu aproximativ 400 de membri. Când a venit pandemia, nu au putut să se mai întâlnească, pentru că biserica, deși număra 400 de membri, în sală au loc cam 150-200 de persoane maxim, pe scaune. Și atunci când a venit pandemia, au trebuit să ia niște măsuri drastice, așa că au împărțit biserica în 3. 2 grupe de limbă română
care se întâlneau în Sabada 1 și o biserică de Gabori care se întâlneau și în fiecare sabat, dar se întâlneau după amiază. Și au constatat ei că le este mai bine așa mai puțin. Și atunci, sabatul trecut, am luat votul în comitetul executiv din Târgu Mureș pentru Biserica Adventistă din Târgu Mureș, Maranata, iar în urmă cu ceva timp s-a votat Biserica Adventistă Speranța, Biserica de Gabori. Așa că acum sunt încă două biserici noi, dacă socotim că a rămas ceul vechi, dar alte două biserici noi care se înființează în Târgu Mureș. Deja Biserica de Limbă Română are o promisiune din partea primăriei să primească un spațiu pe care să-l renoveze și în care să facă o biserică. Iar Biserica de Gabor sunt pe care să achiziționeze deja un teren pe care să construiască o biserică în Târgu Mureș, care va fi de frați Gabor. Cam acestea sunt bisericile pe care le-am vizitat în ultima perioadă. Toți frații și surorile vă transmit un salut frățesc și călduros. V-a plăcut cântarea de la început? Da. O știți pe de rog, așa? Dar haideți să vă spun de ce îmi place mie tare mult cântarea asta. Este una dintre cântările pe care eu le iubesc tare. Pentru că aș vrea să fie și povestea vieții mele, cântarea asta. Prima strofă este despre întâlnirea cu Iisus Hristos, despre convertire. Iisus și eu ne-am întâlnit la cruce. Iisus și eu ce dulce ne-am legat. A doua strofă este despre sfințire, despre creșterea în Hristos, despre umblarea cu Iisus. Iisus și eu spre țara minunată. Da? Despre umblarea cu Dumnezeu. Asta este a doua strofă. Iar a treia strofă este despre glorificarea copilului lui Dumnezeu. Iisus și eu în casa de lumină. Este despre veșnicia pe care o vom trăi împreună cu Dumnezeu. Astea sunt cele trei strofe. Este foarte frumoasă cântare. De câte ori intonez, cânt imnul acesta, îmi amintesc să nu uit că drumul nostru este într-acolo, spre Împărăția lui Dumnezeu, și să nu ne prindem prea tare de lumea aceasta. Adică să nu facem rădăcini prea adânci. Pentru că atunci când va veni Domnul să poată să ne smulgă de aici, de pe pământul ăsta. Așa că îmi doresc să fie și povestea vieții dumneavoastră, imnul acesta 232. Vă rog să deschideți Scriptura în Cartea Faptele Apostolilor, capitolul 20. Avem aici una dintre cuvântările de rămas bun ale lui Pavel. A trăit multe asemenea ocazii apostolului. Știți că mergea din loc în loc, predica Evanghelia. În Corint, de exemplu, a stat cam un an și 8 luni, un an și jumătate. Aici, în partea aceasta de Asie, stă Pavel cam 3 ani de zile și predică Cuvântul lui Dumnezeu. Despărțirile nu erau ușoare niciodată. Scrie aici la finalul capitolului 20, după ce a vorbit astfel, a îngenunchiat și s-au rugat împreună. Au izbucnit cu toții în lacrimi, au căzut pe grumazul lui Pavel și l-au sărutat, căci erau întristați, mai ales de vorba pe care o spusese el, că nu-i vor mai vedea fața, și l-au petrecut până la corabie. Așa că Pavel era obișnuit să predea distinctul. Și a avut multe ocazii de felul acesta, în care lăsa în urmă oameni dragi, dar pleca încrezător mai departe, rămânând în planul lui Dumnezeu. Acum pleca la Ierusalim. Dumnezeu îl trimisese să vestească Evanghelia acolo. Și de la Ierusalim știți că ajunge la Roma, cam fără voia lui. Pavel ar fi stat mai mult la Ierusalim, că zice el că are o treabă acolo cu iudeii, avea el o dispută cu ei și zicea că trebuie neapărat să-i convertească, să-i câștige pe cât mai mulți, însă Dumnezeu l-a trimis la Roma. Pentru că avea un plan Dumnezeu special cu Pavel acolo. Dumnezeu vrea să-i câștige și pe romani. Pentru evrei mai avea el vorbitori și
propovăduitori ai Harului și ai Cuvântului, dar pentru Roma nu prea avea așa un trimis special, așa că a ajuns acolo. Aș vrea să vă vorbesc despre cuvântarea aceasta de rămas bun a lui Pavel. Aș vrea să vă spun că este unul dintre puținele pasaje în care Pavel vorbește din postura pastorului. Acelui care timp de 3 ani de zile a lucrat, a câștigat oameni pentru Dumnezeu, a înființat biserici, a organizat bisericile și le-a păstorit. Și la final, după 3 ani, haideți să spun așa de district, Pavel pleacă de acolo. Și lasă biserici organizate în toată partea aceea de Asie. Fie că vorbim de Efes, unde era o comunitate puternică, fie că vorbim de Milet, unde a avut loc întâlnirea aceasta, fie că vorbim de Troa, de Asos, Pavel lăsase peste tot biserici creștine pe care el le înființase în acești 3 ani de zile. Și apoi Pavel pleacă, așa că se folosește de ocazia aceasta ca să-i strângă pe toți și să le dea câteva sfaturi. De ce? Pavel știa că bisericile acestea aveau să se confrunte cu multe încercări după plecarea lui. Așa că ține să le transmită câteva lucruri pe care el le considera foarte importante. Și Luca spune că odată ajuns la Milet, Pavel trimite vorbă și cheamă pe toți liderii bisericii la ocazia aceasta de despărțire. Își împarte, dacă vreți, cuvântarea, așa este numită, în 3 părți. Pe de o parte, Pavel se oferă încă o dată ca model și le vorbește despre relația lui cu Dumnezeu. În acești 3 ani de zile. Versetul 19 spune așa. Haideți să citim ultima parte din 18. Știți cum m-am purtat cu voi în toată vremea, din ziua dintâi în care am pus piciorul pe pământul Asiei. Am slujit Domnului cu toată smerenia, cu multe lacrimi și în mijlocul încercărilor pe care mi le ridicau uneltirile iudeilor. Pavel spune așa oamenilor. Am stat 3 ani în mijlocul vostru. N-a fost ușor. Am fost încercat. Însă am slujit Domnului cu multă credincioșie, cu multă smerenie, chiar dacă au fost multe lacrimi. I-am rămas credincios lui Dumnezeu. Pavel avea un simțământ al datoriei față de Dumnezeu. Știți că, de exemplu, în Corinteni 15, în Corinteni, Pavel spune despre sine, mai întâi începe așa. Dumnezeu s-a arătat multora înainte de înălțarea sa. Chiar, spune el, s-a arătat la peste 300 de odată. Li s-a arătat apostolilor. Și mai la urmă, ca unei scârbituri, zice Pavel, mi s-a arătat și mie. Și ceea ce sunt acum, zice Pavel, mai povestește el puțin acolo, spune cât a făcut el pentru semnele lui, pentru Evanghelie, spune tot ceea ce sunt acum, vă amintiți? Spune el, sunt prin harul lui Dumnezeu. Fără Dumnezeu nu sunt nimic. Lui Dumnezeu îi datorez totul. Întotdeauna a gândit Pavel așa. Amintiți-vă în Filipeni, atunci când vorbește Pavel despre o încercare grea prin care trecea. Era în temniță. Și spune Pavel, era la Roma în temniță. Și le scrie fraților din Filipi. Și le spune, oameni buni, trebuie să știți un lucru. Este posibil ca viața mea să se încheie aici. Însă trebuie să știți ceva. Fie că voi trăi, fie că voi muri, Dumnezeu va câștiga. Pentru mine a trăi este Hristos și a muri este un câștig. Întotdeauna Pavel a gândit în felul acesta. Aș vrea să vă spun
istorioară. În anul 1836, cred că nu greșesc, a fost cumva contemporană cu Serva Domnului, în Statele Unite s-a născut o fetiță pe nume Frances Riley Havergal. A trăit până prin 1870 ceva, 1880. Pe când era o copilă, a văzut o fotografie cu Domnul Iisus Hristos răstignit. Și pe fotografia aceasta scria: eu am făcut totul pentru tine. Tu ce faci pentru mine? Vă amintiți că și istoria fraților moravi a pornit de la un tablou de felul acesta. Și frații aceștia au hotărât să fie misionari și au fost cei mai mari misionari pe care i-a cunoscut Biserica creștină. Ei bine, tânăra aceasta, impresionată de acea fotografie pe care a văzut-o, era împreună cu tatăl, așa, eu știu, într-o cameră acolo, și a luat o foaie de hârtie și a început să scrie câteva versuri. Dar la un moment dat i s-a părut că acea poezioară pe care scrisese ea, versurile alea, nu erau tocmai bune. Așa că a mototolit hârtia și a aruncat-o în focul care ardea în fața ei. Tatăl era lângă ea și la un moment dat a văzut cu mirare că hârtia, deși era acolo, nu lua foc. Așa că s-a repezit, a băgat mâna și a scos hârtia de acolo, a despeturit-o, a văzut cele câteva versuri pe care le scrisese copila. Primul vers pe care îl scrisese fata era: Doamne, ia Tu viața mea. Și se oprise. Mai scrisese, știu, câteva cuvinte, dar nu se potriveau prea bine. Și atunci tata i-a spus: continuă să scrii. Și pentru că fetiței îi plăcea să cânte, i-a spus: poate faci un cântec din asta. A fost momentul când ea a început să scrie, a devenit o scriitoare cunoscută, dar în mod deosebit a scris imnuri creștine. De la ea avem cântarea Doamne, ia Tu viața mea, imn de slavă fă din ea. Este o cântare foarte frumoasă. Ea a scris acest timp. Aș vrea să vă spun că asta a fost viața lui Pavel. Totul a fost așezat în mâinile lui Dumnezeu. Și acest pasaj trebuie privit din perspectiva aceasta a unui om care iubește Biserica lui Dumnezeu și vrea să facă tot ce depinde de el să preîntâmpine anumite situații. Haideți să vedem doar câteva lucruri despre relația lui Pavel cu Dumnezeu. Pavel le mai spune așa: în versetul 24. Frații mei, nu țin numai decât la viața mea ca și cum mi-ar fi spus-o. Am lămurit asta. Pentru el, Dumnezeu era totul. Și vreau numai să-mi sfârșesc cu bucurie calea și slujba pe care am primit-o de la Domnul Iisus Hristos. Asta era în permanență în mintea lui. El era un alergător, avea în față o cursă și el trebuia să termine cu bine cursa asta. Ca să vestesc Evanghelia Harului lui Dumnezeu. Haideți să citim și versetul 25 ca să facem diferență între Evanghelia Harului și propovăduirea Împărăției lui Dumnezeu. Și acum știu că nu veți mai vedea fața, voi toți aceia în mijlocul cărora am umblat propovăduind Împărăția lui Dumnezeu. Două lucruri spune Pavel. Am vestit Evanghelia Harului și am propovăduit Împărăția lui Dumnezeu. Două lucruri. Evanghelia Harului și Împărăția lui Dumnezeu. Știți care este Evanghelia Harului? De ce face Pavel diferența asta? Nu e tot cuvântul lui Dumnezeu? Evanghelia Harului și propovăduirea Împărăției. Ce este Evanghelia Harului? Puterea creatoare lui Dumnezeu.
Știți ce era pentru Pavel Evanghelia Harului? Să le spui oamenilor ce a făcut Dumnezeu pentru tine. Mărturia personală. Cum te-a salvat Dumnezeu pe tine din păcat? Aia este Evanghelia Harului. Atunci când Domnul Iisus Hristos l-a chemat pe Pavel pe drumul Damascului, vă amintiți ce a spus? Ridică-te, scoală-te și stai în picioare, căci te-am chemat să te pun slujitor și martor. I-a spus Domnul Iisus Hristos. Martor înseamnă să dai mărturie, să spui ce a făcut Dumnezeu pentru tine, ce a făcut Iisus Hristos pentru tine. Și Pavel a făcut mereu lucrul acesta. Și să slujești înseamnă să propovăduiești împărăția lui Dumnezeu semenilor tăi, fraților tăi. Asta spune Pavel. Am vestit tot planul lui Dumnezeu, zice el, în versetul 26. Vă mărturisesc astăzi că sunt curat de sângele tuturor, căci nu m-am ferit să vă vestesc tot planul lui Dumnezeu. Deci Pavel vestește harul, spune ce a făcut Dumnezeu pentru el, Pavel propovăduiește împărăția, predică planul de mântuire, le spune oamenilor ce poate să facă Dumnezeu pentru ei și în același timp Pavel spune, oameni buni, dacă din când în când v-am mai mustrat, v-am mai atenționat, trebuie să știți că Dumnezeu m-a chemat să fiu și străjer. Și am făcut lucrul acesta. Am fost vigilent. Înaintea lui Dumnezeu sunt curat. Mărturisesc că nu am sângele vreunuia dintre voi pe mâini. Pentru că v-am vestit tot adevărul. Mi-am făcut toată datoria. Așa cum Iisus Hristos și-a făcut datoria față de mine, la fel și eu mi-am făcut datoria față de voi. V-am spus tot adevărul. Nu v-am ascuns nimic. Adică v-am adus în situația în care fiecare dintre voi să ia o decizie în deplină cunoștință de cauză. Tot adevărul, spune Pavel. Asta este relația lui Pavel cu Dumnezeu. Spune el în versetul 35, în toate privințele v-am dat o pildă. A fost pe deplin conștient de faptul că este un model pentru bisericile pe care le păstorea. Este important să conștientizăm lucrul acesta fiecare. Pe de o parte, pastorii, suntem modele, Dumnezeu ne-a chemat și suntem responsabili înaintea Lui. Apoi, în familie, trebuie să fim modele. În societate trebuie să fim un model. Aici, în biserică, să ne îndemnăm, să ne încurajăm unii pe alții. Pavel spune, n-am încetat să fac lucrul acesta. Deși nu mi-a fost ușor. Cu multe lacrimi am făcut asta. Vorbind despre prezent, Pavel vorbește despre vizita lui la Ierusalim și spune ceva. Oameni buni, Dumnezeu m-a trimis acolo, însă nu știu ce mă așteaptă. De data asta Dumnezeu chiar nu mi-a spus ce va fi la Ierusalim. Mă trimite acolo, dar nu știu ce mă așteaptă. Doar Duhul Sfânt este Cel care îmi descoperă din cetate în cetate, zice versetul 22, numai Duhul Sfânt mă înștiințează din cetate în cetate că mă așteaptă lanțuri și necazuri. Însă acum nu știa. Dumnezeu nu-i spusese. Știți că a ajuns la Ierusalim și a fost întemnițat, a avut și acolo necazuri, mai apoi ca întemnițat a ajuns la Roma. Și apoi Pavel vorbește despre viitor. Cred că, de fapt, aici a vrut să ajungă Pavel. Până acum a pus bazele și asta este partea importantă a mesajului pe care dorea să-l transmită bisericii.
Începând cu versetul 29. Pavel le vorbește despre 3 categorii de pericole cu care aveau să se confrunte după plecarea lui. Unul mai mare decât altul. Începe, aș vrea să vă spun, cu cel mai ușor. Știu bine că după plecarea mea se vor vârî între voi lupi răpitori care nu vor cruța turma. Spune Pavel. Ăsta e un pericol. Adică pericolul care vine din afară. Lupii răpitori. Ei trăiesc în pădure, în întuneric, de acolo vin ei. Și nu au niciun gând să cruțe turma. Asta este misiunea lor, să distrugă ceea ce Pavel a clădit. Și el spune, aveți grijă. Vor veni lupi răpitori. Rămâneți uniți. Rămâneți unii lângă alții. Aveți grijă unii de alții. Apoi, se vor scula din mijlocul vostru oameni care vor învăța lucruri stricăcioase ca să tragă pe ucenici de partea lor. Ăsta e al doilea pericol. De data aceasta, pericolul vine din interior. Aș vrea să vă spun că pericolul acesta, ca și primul, a rămas până în zilele noastre. Și fiecare perioadă a istoriei bisericii și-a avut diotrefii ei. Adică oameni care, din motive diferite, dar nu bune și nu după voia lui Dumnezeu, au lovit în biserică. Din interior. Au învățat lucruri stricăcioase. Au dus o altă evanghelie, o altă învățătură în Biserica lui Dumnezeu. În așa fel încât să rupă pe mulți, să tragă pe ucenici de partea lor. Să dezbine biserica. Și Pavel avea experiențe de felul acesta. Nu vorbea în necunoștință de cauză. De exemplu, în Corint veniseră iudaizanții care aduseseră tot felul de învățături care nu erau de niciun folos pentru mântuirea oamenilor și pentru creșterea lor spirituală, doar ca să bage zâzanie, să facă discuții și să-i separe pe oameni în grupuri. Amintiți-vă în Corinteni, în capitolul 3, 1 Corinteni, Pavel le scrie, oameni buni, nu știu ce să mai fac cu voi. Am venit la început și v-am vorbit ca unor copii. Pentru că așa erați. Și puteați primi un anumit fel de învățătură. Însă ce mă fac cu voi, că au trecut ani, și voi în loc să creșteți în cunoștința lui Dumnezeu, ați rămas aceiași, infantili. Voi încă vă certați din lucruri de nimic. V-ați împărțit în grupuri, ziceți că unul este al lui Pavel, unul este al lui Apollo, unul este al lui Chifa și uite așa vă certați voi și lucrarea lui Dumnezeu nu mai merge și a stricat pacea din biserică. Și Pavel le spune, ia gândiți-vă voi bine. Pavel se pricepe într-adevăr să facă anumite lucruri. Apollo la fel. Chifa la fel. Dar ce-ar fi Apollo, Pavel, Chifa fără Dumnezeu? Ce-ar fi lucrarea lor fără Dumnezeu? Unul seamănă, unul udă, altul îngrijește, altul seceră, însă singurul care face să crească este Dumnezeu. Toți suntem unelte în mâna lui Dumnezeu. Se vor scula din mijlocul vostru oameni care vor învăța lucruri stricăcioase ca să tragă pe ucenici de partea lor. Este în cartea profetului Isaia, în capitolul 50, sunt 2 versete care spun așa. Versetele 10 și 11. Cine dintre voi se teme de Domnul, să asculte glasul robului său. Adică glasul Domnului Iisus Hristos. El este robul din pasajul acesta.
cine umblă în întuneric și n-are lumină, să se încreadă în numele Domnului și să se bizuie pe Dumnezeul lui. Iar voi toți care aprindeți focul și puneți stăciuni pe el, umblați în lumina focului vostru și în tăciunii pe care i-ați aprins. Din mâna mea vi se întâmplă aceste lucruri ca să zăceți în durere. Și ce spune profetul? Învățam și de dimineață. Aș vrea să vă spun că întotdeauna a fost așa, dar să rugăm pe Domnul să ne deschidă ochii, ca să vedem lucrurile așa cum sunt. Întotdeauna, la ceea ce Dumnezeu ne-a oferit bun, diavolul a oferit și el o alternativă. La tot ceea ce Dumnezeu ne-a oferit bun. Scriptura spune că orice ni se dă bun, este de unde? Este de sus, din cer, de la Tatăl Luminilor, în care nu este nici schimbare, nici umbră de mutare. De la Dumnezeu. Însă la acest bun, ca să creeze confuzie, diavolul are și el o ofertă. Dumnezeu a lăsat o familie și un model biblic de familie și diavolul are și el o ofertă. Ca să creeze confuzie și să strice mințile oamenilor. Dumnezeu a lăsat o zi de închinare care să amintească în permanență de El ca fiind Creatorul cerului și al pământului și diavolul are și el o ofertă. O altă zi care nu ți amintește de Dumnezeu și care te duce la cei care au schimbat ziua, dar nu la Dumnezeu. Dumnezeu are un plan de mântuire. O ofertă pentru lumea aceasta. În Iisus Hristos. În jertfa Domnului Iisus Hristos. Și Domnul spune, eu sunt calea, adevărul și viața. Nimeni nu vine la Tatăl decât prin mine. Tot în Scriptură citim că avem o singură credință, un singur Dumnezeu, un singur botez. Și diavolul are și el o ofertă. Alte învățături. Dumnezeu oferă adevărata lumină, iar diavolul oferă multe focuri. Multe învățăturile. Da? Nu se potrivesc toate. Aici avem una singură, iar aici avem multe. Multe. Focuri aprinse de către diavol prin oameni care s-au lăsat influențați de către el și din nefericire mulți se duc și se încălzesc la focurile acelea. Din păcate trăim vremuri în care Satana aprinde multe focuri. Ca să rugă pe cât mai mulți și să-i depărteze de Dumnezeu. În Ieremia, în capitolul 2, versetul 13, Dumnezeu spune așa: poporul meu a săvârșit un îndoit păcat. M-a părăsit pe mine izvorul apelor vii și și-a săpat puțuri crăpate care nu țin apă. Dacă l-ai cunoscut pe Dumnezeu și ai cunoscut adevărul, ca să te duci la un foc de felul acesta, mai întâi trebuie să faci ceva. Să-L părăsești pe Dumnezeu. Și să vii la focul acesta. Și Dumnezeu spune, ăsta e un îndoit păcat. Cel care nu l-a cunoscut pe Dumnezeu, n-a cunoscut adevărul. Și este păcălit să vină la un astfel de foc. Știți? Zice textul foarte frumos. Pe care este nevoie să tot pui tăciune, adică să întreții focul ăsta, că nu merge. Are nevoie să fie alimentat mereu, eu știu, de senzațional, ca să îi țină pe oameni acolo la foc. În timp ce cel de dincolo este nemuritor. Este lumina pe care Dumnezeu a adus-o în lume prin Iisus Hristos. Deci unii se lasă, sunt păcăliți, pentru că n-au cunoscut adevărul. Dar Dumnezeu îi va smulge de acolo. Dar ce te faci cu cei care au cunoscut adevărul? Îl părăsesc pe Dumnezeu și se duc să se încălzească la un astfel de foc. Și Pavel zice, vă amintiți în Evrei, ce ar mai putea să facă Dumnezeu pentru ei? Să vină Iisus Hristos și să mai moară încă o dată? Ce ar mai putea să facă pentru ei? Pentru că au avut lumina, au știut-o
și totuși s-au rupt și s-au dus la un astfel de foc. Ăsta e al doilea pericol. Și Pavel spune, aveți grijă. Dar aș vrea să vă spun că nici acesta nu e cel mai mare. Versetul 31. De aceea vegheați și aduceți-vă aminte că timp de 3 ani de zile, zi și noapte, n-am încetat să sfătuiesc cu lacrimi pe fiecare dintre voi. Și acum, fraților, vă încredințez în mâna lui Dumnezeu și a cuvântului Harului Său, care vă poate zidi sufletește și vă poate da moștenirea împreună cu toți cei sfinți. N-am răvnit nici la argintul, nici la aurul, nici la hainele cuiva. Singur știți că mâinile acestea au lucrat pentru trebuințele mele și ale celor ce erau cu mine. În toate privințele v-am dat o pildă și v-am arătat că lucrând astfel trebuie să ajutați pe cei slabi și să vă aduceți aminte de cuvintele Domnului Iisus, care însuși a zis, este mai ferice să dai decât să primești. 5 lucruri, spune Pavel în versetele acestea. 1, 2, 3, 4, 5. 5 versete. 5 lucruri pe care le face el și pe care îi sfătuiește și pe frații să le facă. În același timp, ele sunt, dacă vreți, în contrast cu, haideți să le numim, păcate capitale care prezente în viața copilului lui Dumnezeu distrug totul. Pericolul acesta despre care vorbește Pavel în ultimă instanță este pericolul care vine din lăuntru. Și ăsta e cel mai rău. Avem pericol din afară, avem pericol din interior, dar avem și din lăuntru. Adică pe noi înșine. Noi suntem cei care putem să distrugem totul. Și Pavel spune așa, primul lucru pe care îl face el le dă o pildă. Și spune, frații mei, timp de 3 ani, zi și noapte, n-am încetat să sfătuiesc cu lacrimi pe fiecare dintre voi. Ăsta este modelul pe care îl oferă Pavel. Îmi pasă de voi. Am făcut totul pentru salvarea voastră. N-am fost indiferent la nevoile voastre. Zi și noapte m-am rugat. Am plâns. V-am sfătuit. Am făcut tot ceea ce ținea de mine ca să vă salvez, să vă scoți de acolo din păcat. Solidaritate, lui Pavel îi pasă, este cât se poate de implicat în viața bisericii, iar la polul opus avem slujitorul indiferent, care nu-i pasă, care se duce liniștit și pe mai moale și bună și doarme turn până dimineața. Și biserica pierde și se pierde. Pavel spune, în toate privințele v-am dat o pildă. Învățați și de aici. Fiți solidari. Fiți implicați în viața bisericii. Arătați că vă pasă. Faceți tot ceea ce ține de voi. Și după ce ați făcut totul, zice Pavel, mai faceți ceva. Pentru că mântuirea oamenilor nu depinde de voi în totalitate. Voi faceți ceva. Voi îi aduceți pe oameni, dar nu la voi, aveți grijă. Oamenii trebuie duși unde? Oamenii trebuie duși la Hristos. Și Pavel zice, și acum, fraților, după ce am făcut toate astea, 3 ani de zile am plâns, m-am rugat, v-am sfătuit. Și acum, fraților, vă încredințez în mâna lui Dumnezeu și a cuvântului Său, singurul care poate zidi sufletește și vă poate da moștenirea împreună cu toți cei sfinți. Eu mă opresc aici, spune Pavel. Am fost cu voi, am făcut tot ce am putut. De acum, vă încredințez în mâna lui Dumnezeu. El vă poate schimba caracterul. El vă poate zidi sufletește.
El vă poate da mântuirea. Feriți-vă de învățătorii care îi trag spre oameni spre ei. Și cam totul se oprește. Ei sunt importanți, ei contează, ei sunt totul. Nu cumva să le iei faima, nu cumva să le iei numele că s-a terminat tot. Uită și de credință, uită de tot. Pentru că ei sunt importanți. Dar Pavel spune, eu sunt un nemert. Eu sunt o stârpitură. Eu sunt cel mai mare păcătos. Eu trebuie să-i duc pe oameni la Hristos. Nu e important numele meu. Nici nu trebuie să rețineți lucrul acesta. Un om al lui Dumnezeu îi duce pe oameni la Hristos. Și face tot posibilul ca oamenii să se prindă de Hristos și nu de El. Face tot posibilul. Dacă îl iubește. Pentru că singurul care poate schimba caracterul, singurul care poate da mântuirea, este Dumnezeu. Dacă iubești oameni, acolo duci. La Dumnezeu. Asta înseamnă să fii perseverent, să termini lucruri pe care le-ai început, să te ferești de superficialitate în slujirea ta. Aș vrea să vă spun că ăsta e un păcat capital. Să lași lucrurile neterminate în slujire. Să te mulțumești cu puțin atunci când este vorba de relația cu Dumnezeu. Și din păcate noi cam avem o moștenire de felul ăsta. Stricăcioasă. Lăsăm lucrurile neterminate. Începem proiecte, începem relații cu semenii noștri și nu le ducem până la capăt. Ne oprim înainte să așezăm pe oameni în mâinile lui Dumnezeu. Pavel spune, am făcut pasul. N-am răvnit nici la argintul, nici la aurul, nici la hainele cuiva, zice Pavel. Dumnezeu m-a ferit, zice el, de păcatul lăcomiei. Vă amintiți? Cred că lui Timotei spune, Evlavia însoțită de mulțumire este un mare câștig. Am fost mulțumit, zice el, cu ceea ce mi-a dat Dumnezeu. În Filipeni, în capitolul 4, după vizita pe care o făcuse Epafrodit și adusese darul de la frații din Filipi de acolo, Pavel le spune, oameni buni, știți că am fost și bogat, am fost și sărac, am fost și flămând, am fost și sătul. Îi mulțumesc lui Dumnezeu. Trăiesc așa cum îmi dă El. De când mi-ați trimis ce ați reușit voi să trimiteți prin Epafrodit, sunt bogat, zice Pavel. Acum gândiți-vă cât de bogat era Pavel. După ce venise Epafrodit. Ce bogat? Că Pavel era în închisoare, la Roma. În închisoare. Mă rog, avea domiciliu forțat. Sau ales la domiciliu, mai bine zis. Și vine Epafrodit și ce se aducă Epafrodit? Nu știu, eu fi adus ceva de îmbrăcat, eu fi adus ceva de mâncare, eu fi adus ceva, eu știu, găzi de care aveau nevoie. Eu fi adus și, eu știu, ceva bănuți să mai aibă acolo. Și Pavel spune, oameni buni, de când mi-ați trimis ce ați trimis, sunt bogat. Pentru că Pavel nu prea era învățat să aibă așa de pe zi pe alta. Așa că acum se socotea bogat. Spune, Dumnezeu m-a ferit de păcatul lăcomiei. Sunt mulțumit cu ce mi-a dat Dumnezeu. Aș vrea să vă spun că e mare lucru. Pentru un slujitor al lui Dumnezeu să nu se uite după bani. Mare lucru. Dacă te-ai uitat după bani, s-a dus totul. S-a dus slujirea ta. E compromisă total. Atunci interesul personal va fi pe primul loc. Și asta îți va întuneca mintea și judeca. Aș vrea să vă spun că doar de curiozitate, când mai vedeți sau mai auziți de focuri aprinse,
care se tot pun tăciuni. Uitați-vă pe acolo prin jurul focului și veți auzi zornăind arginții. Pentru că oamenii care aprind focul iubesc și bani. Bani pentru ei. N-am râvnit nici la aurul, nici la argintul, nici la hainele cuiva, zice Pavel. Și asta trebuie să caracterizeze un slujitor și un copil al lui Dumnezeu. Singur știți, zice Pavel, că mâinile acestea au lucrat pentru mine și pentru cei care erau împreună cu mine. Nu știu când, dar Pavel mai găsea și momente în care avea ceva timp liber. Era mai liniștit. Și atunci Pavel nu le nevea. Lucra. Adică Pavel spune, oameni buni, și din punctul acesta v-am oferit un model. Adică știți că sunt harnic. Harnic. Urăsc lenea. Lenevia e un mare păcat. Am fost harnic, spune Pavel în mijlocul vostru. Când am avut timp, când am avut ocazia, dincolo de faptul că v-am propovăduit împărăția și harul lui Dumnezeu, am muncit ca să-mi câștig existența. Unii au folosit versetul acesta, sau ce uite ce zice Pavel. Zice că pastorii ar trebui să muncească și să nu fie plătiți de către biserică. Aș vrea să vă spun că Pavel nu zice asta. Pavel zice că cel care lucrează pentru Evanghelie trebuie să fie plătit. Dar cel care este plătit trebuie să se asigure de un lucru. Dacă vrea să fie mântuit. Că fiecare bănuț pe care îl primește de la Dumnezeu prin biserică este meritat. Fiecare bănuț. Adică înainte lui Dumnezeu ai muncit, ai asudat pentru bănuțul. Ți-ai făcut toată datoria. Toată datoria. Adică ai făcut și a doua milă. Și a doua milă ai făcut. Asta spune Pavel aici. Adică suntem încurajați să urâm lenevia și să fim harnici. Și în ale Domnului și în ale noastre. Și un ultim lucru pe care îl spune Pavel, după ce a condamnat lenevia, lăcomia, superficialitatea și indiferența, Pavel condamnă și egoismul. Nu se putea fără el, pentru că e un păcat mare. În toate privințele v-am dat o pildă și v-am arătat că lucrând astfel trebuie să ajutați pe cei slabi și să vă aduceți aminte de cuvintele Domnului Iisus Hristos, care însuși a zis, este mai ferice să dai decât să primești. Să ai mâna deschisă. Să oferi. Dacă te-a binecuvântat Dumnezeu, fii și tu o binecuvântare pentru alții. Așa este binele unui creștin. Le spunea Domnul Iisus Hristos ucenicilor, pe săracii aveți totdeauna cu voi. Adică, dacă vreți, ei sunt ca un test pentru noi. Zicea fratele că bine ar fi fost de a-și fi învățat să nu mai trec pe lângă. Așa ar fi bine. Să ajute Domnul. Să nu trecem pe lângă cei care sunt în nevoie. Să nu fim indiferenți la nevoile lor. Să ne deschidem mâna, să ne deschidem inima. Adică, poate că de multe ori nu trebuie să dai din banii tăi. Dar trebuie să spui o vorbă bună, trebuie să te rogi pentru cineva, trebuie să apreciezi pe cineva, trebuie să încurajezi, să mângâi. Poate că trebuie pur și simplu să dai din timpul tău. Poate că de asta e nevoie. Este mai ferice să dai, spune Domnul Iisus Hristos, decât să primești. Nu fiți egoiști, zice Pavel. Oferiți. Pentru că în felul acesta veți avea o și mai mare binecuvântare. După ce au vorbit, au îngenunchiat și s-au rugat împreună. Și au izbucnit cu toții în lacrimi, au căzut pe grumazul lui Pavel și l-au sărutat. Căci erau întristați, mai ales de vorba pe care o spusese el, că nu-i vor mai cădea fața. Și l-au petrecut până la corabie.
Asta a fost cuvântarea de rămas bun a lui Pavel. Aș vrea să fie învățături și pentru noi. Să învățăm din relația lui cu Dumnezeu și să punem în practică ceea ce a experimentat Pavel. Dar în mod deosebit să fim atenți la pericolele din jurul nostru. Și în mod special la cele care vin de aici, din interior. Aici este, zic eu, cel mai mare rău. Însă avem vești bune în cuvânt. Apostolul Pavel spune: pot totul în Iisus Hristos care mă întărește. Și mai zice Pavel la Roman 5:5, nădejdea aceasta, făgăduința lui Dumnezeu, nu înșeală, căci dragostea lui Dumnezeu a fost turnată în inimile noastre prin Duhul Sfânt care ne-a fost dat. Asta este garanția pentru o viață schimbată. Duhul lui Dumnezeu în noi și dragostea lui Dumnezeu turnată în viața noastră. Asta schimbă toate. Eu nu, dar Dumnezeu poate să facă toate aceste lucruri frumoase pentru mine. Domnul să ne binecuvânteze pe toți. Să trăim frumos ca în timpul zilei, așa cum învățăm în Scriptura, prin puterea Domnului nostru Iisus Hristos și a Duhului Sfânt. Amin.